Bună ziua și bine v-am regăsit la cea de-a 19-a lecție despre patrimoniul cultural din București. Suntem Adriana și Maria Scripcariu. Vom descoperi astăzi povestea unui loc de cultură din mijlocul orașului nostru. Este o clădire care amintește de vechile temple ale antichității grecești. O construcție foarte dorită de vechii noștri compatrioți, ridicată din donații ale cetățenilor. Hai să descoperim împreună povestea și rostul Ateneului Român. Ateneul Român este una dintre cele mai cunoscute clădiri ale orașului nostru. Un simbol al capitalei și al culturii, ajuns să fie familiar tuturor locuitorilor României. Dacă mă gândesc mai bine, apare pe bagnota de 5 lei. Vă întrebați poate ce-l face să fie mai renumit decât alte clădiri? Să zicem, Universitatea sau Muzeul de Istorie sau Banca Națională? Să începem cu numele. Ateneu mi se pare că vine de la Atena. Da, Atena aceea de demult, de pe vremea anticilor greci, zeița înțelepciunii. Un personaj care a rămas în cultura europeană până azi, un simbol al spiritului și al setei de învățătură. La vechii greci, templul dedicat zeiței Atena se numea Ateneu. Dacă era templu, asta înseamnă că acolo se petreceau ceremonii religioase. Asta era de mult. În sensul modern, Ateneu este un loc din care se difuzează cultura. Sau, dacă vrei să amintim de funcția religioasă de odinioară, s-ar putea zice că Ateneul este un loc în care se slujește culturii. Dar ce înțelegem foarte exact prin cultură? Mie mi se pare un cuvânt cu un sens larg și mi-e greu să-l fixez în niște aspecte foarte clare. Păi uite, noi povestim aici în general de patrimoniul cultural. Ceea ce se naște din preocupările artistice se socotește a fi cultură. Muzica, artele plastice, artele spectacolului, arhitectura și mai mult... Hai să vedem cum e explicat în Dex. Totalitatea valorilor materiale și spirituale create de omenire și a instituțiilor necesare pentru comunicarea acestor valori. Și apoi, în alt sens, când spui despre cineva că are cultură. Faptul de a poseda cunoștințe variate în diverse domenii, totalitatea acestor cunoștințe. Interesant! Uite ce zice, instituțiile necesare pentru comunicarea acestor valori. Aici nu se referă doar la clădiri, ci și la grupurile de oameni care formează instituții. Noi când vorbim azi de Ateneu, ne gândim direct la clădire. Dar trebuie să știi că inițial Ateneul a fost o societate culturală, adică un grup de intelectuali care și-au propus să propage sistematic cultura, nu doar prin creațiile lor personale, ci mai ales prin prelegeri pe diferite teme culturale. Dar cine a venit cu ideea Ateneelor? Ateneul, în sens modern, nu este o invenție a noastră. Este o idee care a ajuns în țările române după mijlocul secolului al XIX-lea, prin tinerii care se întorceau de la studii din apusul Europei. În acele timpuri existau deja Atenee la Paris, la Madrid, la Roma, la Bruxelles. Dar ce erau mai exact aceste Atenee? Ateneele erau clădiri care găzduiau conferințe publice gratuite pentru culturalizarea cetățenilor. Gândiți-vă că în acele vremuri, informația nu era nici pe departe atât de accesibilă ca în zilele noastre. Cărțile nu se tipăreau cu una, cu două și nu se găseau în orice casă. Radio și televizor nu existau, iar internetul li s-ar fi părut probabil celor de atunci ceva cu totul imposibil. Și atunci, cum se puteau informa oamenii? Cei care știau să citească aveau la îndemână ziarele și diferite almanahuri și reviste. În comparație însă cu vremurile noastre, informația era mult, mult mai puțin accesibilă. În rândurile celor învățați, exista conștiința că era foarte necesar și de datoria lor un program de prelegeri gratuite, oferite tuturor celor care doreau să afle și să învețe în diferite domenii ale științei și artelor. Nu era vorba de copii, ci în principal de tineri și adulți care aveau chemare către învățătură și cărora astfel de prelegeri le deschideau universuri noi de cunoaștere. Prelegerile erau în general despre natură, literatură, muzică, istorie, societate. Era vremea când se nășteau la Paris enciclopediile și dicționarele la rus, cu renumita lor imagine și îndemn simbol, Je sème à tout vent. Adică semăn în toate zările, așa cum zboară fulgi de păpădie și rodesc plante noi, din care la rândul lor se nasc altele și altele, așa și cunoașterea care se răspândea din aceste cărți.
Dar hai să revenim la plaiurile noastre. Primul Ateneu nu s-a născut la București, cum ați putea crede, ci la Iași. Și aici, când vorbesc de Ateneu, mă gândesc la grupul de intelectuali care își propuneau programul de prelegeri de culturalizare a publicului. În fruntea lor era Vasile Alexandrescu Urechea, istoric, scriitor, om politic. Era anul 1860 și tot atunci lua naștere și revista Ateneul Român. Și la București? Câțiva ani mai târziu, V.A. Urechea este chemat la București să ocupe o poziție înaltă în Ministerul Instrucțiunii Publice. Odată cu plecarea lui, activitatea Ateneului Ieșan se destrăma pentru o vreme. Avea să reînvie însă la București, prin adunarea unui grup puternic de intelectuali cu specializări diverse. La cârma acțiunii era tot V.A. Urechea, împreună cu alți doi entuziaști, Constantin Esarcu, naturalist și medic, și Nicolae Crețulescu, tot medic, diplomat și om politic. Un jurnalist scria foarte frumos mai târziu că ideea a dat-o Urechea, a îmbrățișat-o Esarcu și a sprijinit-o Crețulescu. Dar când au început prelegerile? Prima prelegere a Societății Ateneului Român la București avea loc într-o zi de iarnă a anului 1865, într-o sală a Ministerului Instrucțiunii Publice, care se afla pe atunci într-o veche casă boierească a lui Costache Ghica. Clădirea se afla aproape de intrarea în Cismigiu, în dreptul actualei piețe Walter Mărăcinanu. Se povestește că evenimentul adunase un public numeros, peste 500 de persoane, în majoritate femei. Sala era austeră, o catedră simplă acoperită cu catifea, iar ascultătorii au șezut pe bănci aduse din parcul învecinat. Era și iarnă, îți dai seama că n-a fost prea confortabil. Despre ce a fi fost prelegerea care a adunat atâția bucureșteni? După cuvenitul început despre scopul și idealurile Ateneului, naturalistul Constantin Esarcu a ținut o prelegere despre regnul animal. A urmat apoi alte 32 de prelegeri cu teme diverse, cu frecvență de 3 ori pe săptămână. Uită-te puțin la program. Literatură, istorie, muzică, fizică, chimie, economie politică. Nu prea are legătură cu ideea noastră de azi despre Ateneu. Eu, una când zic Ateneu, mă gândesc imediat la muzică. După această prima etapă despre științe și societate, s-au pornit și artele. Din sânul Societății Ateneul Român s-au născut pe rând Societatea Filarmonică, strămoșul Filarmonicii George Enescu de azi, și Societatea Amicilor Belelor Arte, dedicată artelor vizuale. Dar clădirea când s-a ridicat? A durat destul de mult până când Societatea Ateneul Român să-și capete clădirea meritată. În timpul acesta, acțiunile culturale continuau și adunau mulți participanți și susținători. Casa Regală a României s-a alăturat imediat acestor preocupări, patronând Ateneul cu prezența la deschiderea anuală a sezonului de prelegeri. Regele Carol I fusese numit președinte de onoare a Societății Ateneul Român. Încetul cu încetul, așa cum zburau fulgii din păpădea lui Larus, s-au înființat Atenee și în alte localități. Mentorii Ateneului visau, cum era și firesc, la un palat al artelor, care să poată găzdui prelegerile și seratele muzicale, dar și spații pentru bibliotecă, pinacotecă și expoziții temporare de artă. Cel care și-a asumat cu toată convingerea misiunea, pe care el însuși o considera nebunească, aceea de a ridica clădirea Ateneului, a fost tot Constantin Esarcu. Dar cum s-a adunat atâtea rosturi într-o singură clădire? Oare cum se putea proiecta un asemenea edificiu? O mare provocare, căreia, după mai multe tatonări, i-a răspuns până la urmă un arhitect francez, Albert Galeron. Ideea aceasta de templu al artelor l-a urmărit de la început. Dar cum s-a ales locul? Desigur, era de dorit un loc central. Au fost mai multe propuneri care s-au dovedit nepotrivite. Până la capăt, municipalitatea a oferit societății un loc în apropierea Palatului Regal. Pe acele locuri fusese de mult un schit închinat Episcopiei Râmnicului. De aici a și rămas numele unei străzi din apropiere, strada Episcopiei. Mai apoi, în acel loc s-a dorit ridicarea unui manej, dar nici acesta nu s-a dus la bun sfârșit. Se pare că era sortit să fie al Ateneului acel loc. În 1886 se punea piatra de temelie a clădirii. Încerc să-mi aduc aminte de stilurile de arhitectură și mă gândesc la ce povestea din aur de zeița Atena. Mi se pare mie că și arhitectul s-a inspirat din templele antice.
templu, adică nu era doar o vorbă, o figură de stil, ci inspirația antică a fost foarte serios luată în considerare și pentru înfățișarea clădirii. Dar oare cum a gândit la oaltă toate funcțiunile edificiului? Să încercăm să ne gândim împreună. Unde fusese adăpostită activitatea Ateneului până atunci? Într-un salon mare a unei reședințe boierești. Prin urmare, era nevoie în primul rând tot de o sală spațioasă care să fie potrivită pentru prelegeri, dar și pentru concerte. Apoi era nevoie de alte încăperi care să poată găzdui biblioteca, pinacoteca, expunerile de artă. Mai era nevoie și de un vestibul, adică de un hol deschis foarte larg prin care să se facă legătura între diferitele spații ale clădirii. În timp, acesta a devenit foaier, adică locul în care spectatorii se pot destinde în pauza spectacolului. Foaierul poate găzdui și diferite evenimente culturale. Pe dinăuntru, da, destinația spațiilor te ajută într-un fel să gândești ansamblul. Dar pe din afară, ce formă să-i dai construcției? Albert Galeron era unul dintre acei arhitecți pasionați de clădirile antichității. S-a inspirat foarte clar din formele unor edificii renumite păstrate din vechime. De cum privim fațada, gândul zboară chiar la Atena, la unul dintre templele de pe Acropole. Se pare că Erecteionul a fost clădirea care l-a inspirat pe arhitectul francez. Uite cele 6 coloane cu capiteluri ionice în formă de coarne de berbec. Acestea străjuiesc și intrarea Ateneului de la București. Uite câteva personaje în medalioane de mozaic care străjuiesc această intrare măreață. Hai să vedem cine sunt. Central, deasupra intrării principale, avem portretul regelui Carol I, suveranul României din acel timp și susținător al Ateneului. Apoi, de o parte și de alta, avem 2 voievozi ai țării românești și 2 ai Moldovei. Alexandru cel Bun, părintele Moldovei, cel care a pus în ordine țara în prima parte a secolului al XV-lea. Neagoe Basarab, ctitorul mănăstirii Curtea de Argeș. Vasile Lupu, ctitorul vestitei bisericii eșene Sfinții Trei Ierarhi. Și Matei Basarab, legiuitor și cel mai prolific ctitor din țara românească. Puteau să aleagă atâtea alte figuri de voievozi de toată isprava, dar s-a dorit, se pare, un accent puternic pe lege și ctitorire. Hai să privim și dincolo de acest portic de inspirație ateniană. Uite corpul cilindric al sălii mari și cupola care îl acoperă. Arhitectul s-a depărtat de Atena. S-a apropiat însă de Roma. Poate și pentru că exista în acele vremuri o dorință de apropiere de popoarele latine și de subliniere a legăturilor noastre. În primul discurs ținut într-o sală a noului palat al Ateneului, Alexandru Odobescu își desfășura experiența de arheolog, punând în lumină sursele de inspirație ale arhitectului francez. Cuvântul său s-a numit Ateneul Român și clădirile antice cu dom circular. Dom circular? Dom, adică cupola care acoperă un spațiu. Această soluție de arhitectură fusese mult practicată de romani. Hai să desenăm și noi clădirea Ateneului, o vom observa mai bine astfel. Dacă am privit cu atenție silueta exterioară a clădirii, hai acum să dăm un tur prin încăperea cea mai spectaculoasă a Ateneului, Sala Mare. Ei, aici decorația este eclectică, iar formele arhitecturii oferă un spațiu generos podoabelor de tot felul. Uite ce interesantă este soluția de iluminare naturală a sălii, prin ochiurile de geam așezate de jur împrejurul cupolei. La exterior, fiecare astfel de deschidere este împodobită cu o liră de metal. Lira este simbolul inspirației poetice și al talentului creator. În interior, la baza acestor deschideri de lumină, văd așezate niște urne pe care sunt scrise diferite domenii ale științei și artelor. Iar sus, pe întinderea cupolei, o compoziție decorativă plină de fast, în care personaje mitologice și vegetația aurită se alătură pentru a onora personalitățile a căror nume sunt înscrise pe plăcuțe, aproape de centru. Mentorii Ateneului aleseseră pentru acest loc figurile pe care le considerau cele mai importante la acea vreme pentru cultura românilor.
Uite, deasupra cupolei, anul în care a fost inaugurat Ateneul și de jur împrejur, la baza cupolei, casete cu monogramul AR, Ateneu Român. Pentru a încununa mesajul acestui spațiu, se gândise de la bun început o friză cu scene din istoria românilor. A fost realizată abia 40 de ani mai târziu de către pictorul Costin Petrescu. Uite, pornește de la împăratul Traian și se încheie cu încoronarea regilor României mari la Alba Iulia. Clădirea s-a ridicat în doar 2 ani. Dar oare cine a plătit această mare lucrare? Ateneul Român a fost ridicat doar din donații private. Uite cum a fost. Prima donație importantă a venit de la Scarlat Rossetti, care fusese o vreme președintele societății Ateneul Român. La câțiva ani de la pornirea prelegerilor publice, lăsa prin testament Ateneului bani, proprietăți și diferite bunuri de patrimoniu în valoare de 117.300 de lei. Dorința lui era să contribuie astfel la ridicarea unei biblioteci publice la București. Au urmat și alte donații, între care și cea a regelui Carol I. Totuși, ce se strânsese era cu totul insuficient construcției. Și cum au reușit totuși? Constantin Esarcu a primit aprobarea de a lansa o loterie publică, pe o sumă foarte mare, 500.000 de lei. Biletele costau 1 leu. Practic, s-au găsit 500.000 de cetățeni care să participe cu câte 1 leu la această colectă. Lozinca era antrenantă. Dați 1 leu pentru Ateneu. Și cu varianta mai glumeață, am 1 leu, nu-l mai beau, că-l dau la Ateneu. Gluma, glumă, dar văd că lumea s-a prins în jocul ăsta. Băgați de seamă însă că 1 leu de pe vremea aceea valora cam 50-60 de lei din zilele noastre. Uite cum se adresau conducătorii societății Ateneul Român concetățenilor. Un asemenea edificiu, destinat a deveni în capitala României un adevărat templu al artei și științei, trebuie să fie înainte de toate o operă de artă. Dacă există într-un stat interese tranzitorii, adică trecătoare, și de partid, există mai presus de dânsele interese permanente și exclusiv naționale. Ateneul vine prin loteria de față, de face apel către toți amicii culturii naționale, invitându-i de a se asocia cu dânsul pentru a începe și termina o operă eminamente utilă și eminamente națională. În timp, Ateneul a găzduit cele mai prestigioase evenimente muzicale, de artă plastică și, în general, culturale, păstrându-și rostul de la început, acela de a sluji culturii. Constantin Esarcu și-a lăsat la rândul lui întreaga avere Ateneului. Părăsind scena împăcat și mulțumit de a fi putut fi actorul principal al acestei înfăptuiri. Cu câțiva ani înainte, membrii societății dezveliseră un bust al lui Constantin Esarcu în foaierul Ateneului, exprimându-și astfel prețuirea și recunoștința pentru implicarea sa în realizarea acestui palat al artelor. Din păcate, acest bust a fost scos din foaier în perioada comunistă și nu a fost adus înapoi nici până în ziua de azi. Și uite, așa s-a ridicat clădirea care a devenit emblema Bucureștiului și chiar emblema culturii românești în toată țara. În continuarea lecției noastre, vă invităm să explorați și voi turul virtual al Ateneului, care vă va purta și în cotloane în care sigur nu puteți ajunge la o vizită obișnuită. Și desigur, mergeți cât de des la Ateneu. În lecția următoare vom parcurge cel mai renumit traseu al Bucureștiului din vremea lui Constantin Brâncoveanu și până azi. Adică de la podul Mogoșoaie la Calea Victoriei? Exact! Despre cum s-a născut și cum a devenit vechiul pod domnesc, despre clădirile ridicate de-a lungul acestuia în vremea micului Paris și despre starea de azi a Căii Victoriei, vom povesti săptămâna viitoare la lecția de patrimoniu. Cu bine și pe curând!